sunt șanse ca ea să nu fie acceptată din câte am urmărit în ultimele zile sau ar trebui să fie doar așa o formalitate? Ar trebui să fie o formalitate, pentru că de fapt discutăm despre o rocadă dacă vine domnul Vlad Voiculescu, deci un secretar de stat vine ca ministru și ministrul se duce consilier onorific. Acum, ministrul care a avut vreo 20 de consilieri, mă rog, intră în rândul consilierilor. El la pachet acum doamna Mihailă. Da, interesant. În fine, eu cred că vom avea, din păcate, pentru prima dată un ministru absent al sănătății. Asta cred că va fi doamna Mihailă. Nu o cunosc, dar din ce am citit despre noi în presă și m-am uitat la activitate, nu cred că cunoaște sistemul de sănătate, în primul rând sistemul de sănătate de stat, care acum este cel asuprit foarte puternic și eu am avut neplăcerea să ajung, adică pentru mine neplăcerea să ajung de curând în weekend în spital și am văzut cât de mare este presiunea în momentul de față pe sistemul de sănătate. Deci, din ce am văzut în CV-ul doamnei Mihailă, nu cred că cunoaște sistemul de sănătate și nu cred că are capacitatea de a gestiona. Poate îl cunoaște pe cel privat. Pe cel privat, în regulă, dar nu cred că... Noi acum avem o problemă majoră în sistemul de stat și nu cred că nici nu se vor întâmpla mari reforme. Mi se pare așa apă de ploaie tot ce s-a întâmplat și cu acest protocol sau act adițional. E aproape amuzant, l-am văzut pe domnul Kelemen Hunor că era foarte amuzat de situație, că a fost penibilă întreaga această telenovelă din ultimele zile, iar acum cred că va fi doar o formalitate pentru că eu mă gândesc că au discutat înainte, adică nu-mi trece prin minte că ar putea să vină cu o propunere sau cel puțin așa era cutuma, că nu veneai să propui ministru fără să fi discutat în coaliție, fără să fi discutat cu premierul și cu președintele țării. Așa era cutuma. Dar nu vii ca să te respingă. Mă gândesc că au făcut asta cei de la Plus, deși cred că USR Plus ar fi avut resursă umană sau ar fi avut de unde să aleagă. Tocmai o propunere interesantă era domnul Wiener, care, spre deosebire de doamna nominalizată acum, doamna Mihailă, nu a fost secretar de stat, este pur și simplu parlamentar din partea USR. Da. Dar a fost manager de spital. Da, fost manager de spital în Arad. E un om care cunoaște foarte bine sistemul de sănătate de stat, care acum este pus sub lumina reflectorului și sufocat, pentru că sistemul privat e într-o altă situație în România, știm cu toții. Așadar, poate că domnul Wiener, spun unii, ar fi fost o variantă mai bună. Da, eu îl cunosc pe Adi Wiener, am fost colegi la un moment dat într-o altă încercare politică și știu că e un medic foarte bun și un manager foarte bun. Nu am auzit pe nimeni să conteste activitatea de manager de la spitalul din Arad. De asta eu cred foarte mult că în momente de criză, așa cum este acest moment, e nevoie de buni manageri. Calitățile de medic ale doamnei Mihailă, ale doamnei Moldovan, nu știu, nu le-a contestat nimeni. Până la urmă, nici la Vlad Voiculescu, noi n-am discutat alte aspecte decât competența managerială. De asta eu cred că Adi Wiener a fost o soluție mai bună, deși eu cred că USR Plus a forțat în aceste negocieri chiar să scape de acest minister. Așa a apărut. Adică la un moment dat încercau să obțină internele, am auzit tot felul de discuții subterane despre schimburi legate de Ministerul Educației. Adică, Doamne ferește, nu mai trebuia USR Plus la educație, dar ca idee, mi s-a părut că au încercat să scape de acest cartof fierbinte. Însă, e limpede că acum în sistemul de sănătate, dincolo de presiunea asta cu paturile de la ATI, cu campania de vaccinare, sunt și alte probleme care presează pacienți care au alte afecțiuni și care nu ajung la servicii medicale, plus reformele pe care toți le așteptăm în sistemul de sănătate, dar, repet, eu nu cred că vor avea cum să le facă. În momente de criză gestionez zilnic crize. Azi am mai luat foc un spital. Domnul Voiculescu, când a venit, exact cu asta se confrunta spitale care tot luau foc, probleme majore în majoritatea spitalelor și nu am văzut nici măcar acele rapoarte. Ce s-a întâmplat cu ele? Ce măsuri au fost luate? Ce soluții? Nu știu, doamna Mihailă, dacă tot a fost în minister în perioada aceasta, poate măcar de aceste crize cotidiene să se ocupe cu mai multă determinare și cu mai multă reușită decât a făcut-o domnul Voiculescu. Da,